Bună ziua, numele meu este Marian Pandilică, sunt trainer Microsoft la firma Pro Management și vă invit să descoperim împreună cele mai importante 10 facilități ale noului sistem de operare Windows Server 2008. Ne vom concentra în prezentarea de față asupra noului mecanism Failover Clustering. Odată cu Windows Server 2008, mecanismele de implementare ale soluțiilor de clustering au fost redimensionate. Există o nouă consolă administrativă mult mai eficientă și mult mai facilă din punct de vedere al configurării. Există noi unelte de validare a configurației viitoarelor noduri din cadrul unei soluții de clustering. Există suport pentru dimensiuni de partiții de peste 1 TB, este vorba de formatul GPT. La nivelul migrării elementelor din vechile structuri de clustere avem posibilitatea ca din consola administrativă să realizăm procesul de migrare și configurare. Au apărut elemente de securizare suplimentare și, în ultimul rând, suport pentru IP versiunea 6. Nu mai este o limitare poziționarea nodurilor din cadrul unui cluster pe același segment. Avem în sfârșit posibilitatea de a crea clustere dispersate geografic, acest lucru fiind realizat pe baza noilor mecanisme ce permit transmiterea de informații între noduri, chiar dacă acestea se află pe segmente diferite. Vă invit să vizualizați modalitatea de configurare a unui cluster cu două noduri prin intermediul serviciului Failover Clustering din Windows Server 2008. Alături de această funcție de implementarea clusterelor, există un nou manager pentru Network Load Balancing care simplifică modalitatea de implementare a serviciului NLB, astfel încât administratorul să aibă la dispoziție o unealtă puternică și facilă pentru configurarea rapidă și eficientă a serviciului NLB.